A venit într-un suflet de la Vaslui la București ca să-și salveze fiica. Mama, Nicoleta Guzu, s-a oprit direct la redacția noastră pentru că nu știe la cine să mai apeleze. Știe doar că vrea cu orice preț să-și vadă fiica vie. Femeia a venit cu trenul nemâncată și nedormită de 2 zile, iar cu ultimele puteri ne-a cerut disperată să o ajutăm. Cu ochii în lacrimi, mama ne-a spus că fata ei s-ar droga și că ar face videochat pentru că așa ar fi pus-o iubitul ei. Femeia se teme însă că situația ar putea să devină mult mai gravă. Mai multe o să aflăm chiar de la doamna Nicoleta Guzu, care este aici în platou. Bună seara, doamnă! Alături de mine, de asemenea, domnul Sorin Ovidiu Bălan. Bună seara și mulțumesc foarte mult! Doamna Guzu, bună seara! Cum ați descoperit asemenea lucruri despre fata dumneavoastră? Câți ani are, în primul rând? Fata mea are 22 de ani. A plecat în București pe 14 februarie și nu mi răspundea la telefon, dar mi-a scris pe Facebook că i s-a stricat telefonul, l-a stricat ea. Apoi mi-a spus că are număr, dar că nu vrea să mă sune. Și m-am gândit într-un târziu să sun pe prietenul ei. Fostul prieten, dar este prietenul ei și acum. Ei au mai fost un pic despărțiți, o perioadă mică. Și prietenul ei mi-a declarat ceea ce a spus dumneavoastră, că s-ar droga și că da, face și că n-ar ajunge 30 de ani dacă continuă așa. Da, până una alta, fata are Facebook și înțeleg că este o postare acolo care v-a îngrijorat și de aici a pornit toată disperarea asta. Și de acolo și mai multe amănunte. Eu vreau să știu adevărul. Haideți să vedem postarea și după aceea ne povestiți mai multe. Îmi fac un paie acum. Cu fata dumneavoastră ați vorbit de când ați venit la București? Puțin. Ce v-a spus? Mi-a spus că nu o mai caut și că nu vrea să audă de mine. Da. Până acum, mă rog, până să vină la București, ați mai avut probleme cu ea sau era o tânără absolut normală? Nu au fost probleme care le aud acum. Acum aud lucruri mai care nu știu dacă sunt adevărate sau neadevărate. Tocmai de asta am încercat să vin aici să aflu adevărul. Sorin, doamna Guzu este foarte emoționată, pe lângă îngrijorarea absolut firească. Fata ei e foarte frumoasă și de aici ne putem gândi la o mulțime de scenarii. Da, până una alta, totuși, fata are 22 de ani. Înțeleg că a plecat de acasă cu voia dumneavoastră. Este o dispariție voluntară. Nu, nu. Adică nu e dispariție. A plecat în lume. A plecat ea cu gândul să-și găsească de lucru în București. Așa. A plecat frumos și ăla la revedere, pot să spun frumos. Nu am fost de acord să plece. Și dumneavoastră, când ea a plecat către București, așa, n-ați întrebat-o unde te duci tu să-ți cauți de... Bineînțeles că am întrebat-o. Adică vorbise cu cineva? Da. Ce vrea să se angajeze ea? Sau s-a urcat în tren așa, azi vedem la București cum o fi? Nu. Ea mi-a spus că a luat legătura cu o prietenă, Valentina, știam eu, poate greșesc, dar Valentina mi-amintesc, și spunea că o să ajute ca să stai la ea o perioadă, să-și găsească de lucru apoi. A, deci nu avea un loc sigur unde... Nu, da. Nu avem ce pe nimeni în București. Ce calificare are fica dumneavoastră? Poftim? Ce calificare? Ce știe să facă? A lucrat la un magazin mare aici în București, dar nu știu, ca casier. Spunea ea, eu nu știu exact. Și ne-a mai spus că și la o pizzerie. Dumneavoastră văd că nu prea știți exact cam nimic despre... Pentru că fata a refuzat să mai, vorbească cu mama și normal a crezut-o ce îi spunea. Da, eu vă cred. Deci nu prea are nicio meserie. Nu. Și a venit în București să... Dar a muncit în București un timp. Am înțeles. Da. Dar unde locuiești acum? Nu știu. Hai să vedem o discuție între mamă și fată de aseară, nu? De când ați... Da. Și apoi ne întoarcem.
Unde stai? Stau la o fată. Cine-i fata? Cine-i fata? Dar nu te interesează, bă, femeie, eu ți-am spus că nu vreau să știu nimic de tine. Ai gătit? Ai mâncat? Te întreb cum ești. Am dormit toată ziua, am ieșit pe afară. Nu mai pun întrebări cu ce am mâncat și ce am gătit. Că și destul de bine că nu fac de-astea. Nu mai fie așa de c***o să pui întrebări de-astea. Eu nu vreau să știu nimic despre tine și nici tu nu vreau ca să știu nimic despre mine. Pe mine mă interesează de tine. Foarte bine, mi-a interesat, sunt bine, ți-am zis atâta, nimic altceva. Nu ai nevoie să știu mai multe detalii, fiindcă ție nu trebuie chestiile astea. Da, pare că ar fi așa pe picior de conflict cu dumneavoastră. Exact, de unde revolta asta împotriva dumneavoastră? Nu știu, nu mă bucur asta. Ea așa are ceva contra mea, nu știu din ce motiv. Și mai mult de atât, acum, adică când a plecat în București, a fost tot așa rea voitoare să vorbească cu mine, nu acceptă. Este foarte pornit așa. De ce, doamnă, nu v-ați făcut așa o evaluare? De ce este fica dumneavoastră să nu vrea să vă, nici măcar să vă spună dacă e bine? Tocmai nici eu nu știu. Eu de multe ori am întrebat-o și am spus dacă are un serviciu și asta, de ce nu e liniștită, de ce este foarte nervoasă, de ce nu are timp să vorbească cu mine. Da, cu prietenul acela despre care vorbeați mai este încă într-o relație? Da. Și cu el măcar reușiți să vorbiți? El stă de vorbă cu mine? El mi-a dat mie de gândit în urma discuției. Faptul că mi-a spus că s-ar droga și nu se alimentează și că nu ajunge 30 de ani. Și fiindcă mi-a spus asta, m-a speriat. Acum, cum o cheamă pe fata dumneavoastră? Mirela. Mirela. Dacă Mirela se uită la noi, sigur că de la înălțimea celor 22 de ani s-ar putea să fie extrem de supărată că mama a venit la televizor. Dar Mirela, îi doresc într-o bună zi să ajungă și ea mamă și o să vadă că nu poți să stai fără să faci nimic atunci când afli despre copilul tău că s-ar droga și că ar face videochat. Așa că, Mirela, să nu te superi pe mama, mai mult decât atât, uite, te rog eu, că mama poate e prea emoționată ca să spună, să stai de vorbă cu ea, că mama nu o să-ți facă niciodată rău. Și ce dacă te întreabă mama dacă ai mâncat? Uite, eu am 40 de ani și la vârsta asta mă întreabă mama dacă am mâncat. Și eu tare aș vrea să mă mai întrebe mama dacă am mâncat. Exact. Bine, pe mine se vede că am mâncat. Doamnă, să știți că nu e totul pierdut. Bucurați-vă că fata este încă în țară. Pentru că la ce văd eu și la cât e de frumoasă, bine că n-am căput pe mâna unora care s-o scoată din țară, chiar să nu mai știți nimic despre ea. Au sunat și colegii mei pe Mirela. Hai să vedem ce ne-a spus. Eu cred că mama mea nu e bine. Deci luați-o pe ea mai întâi și verificați-o și puneți niște întrebări de femei normale și sănătoase și trebuie să... Spune că tu faci video chat și te droghezi. Nu, adică și persoana, cu siguranță. Nu. Sunt majoră, iar într-o țară europeană nu se fac lucruri de-astea, doar în România, din câte am auzit. Eu am discutat problema cu mama mea și i-am spus că am 22 de ani, că sunt foarte... sunt independentă și sunt ok, nu vreau să știu nimic despre ea. Deci eu am 22 de ani, am plecat de acasă din Vaslui, fiindcă viața știi cum e. Nu știu dacă ai auzit vreodată sau ai fost. Sunt o femeie și vreau să fiu independentă, iar mama mea are probleme, bineînțeles. Nu mai are de muncă, nu se mutin și găsește ocupație. Eu sunt foarte ok. Nu mă forțează, nu mă ține nimeni închis, nu mă bate nimeni, nu mă trimite nimeni la prostituție. Cu ce te ocupi aici în București? În București merg la sală, ies afară cu prietenii mei, mănânc, merg la cumpărături, cam asta fac și lucrez, am început foarte frumos. Ce job? Mi se pare că ești foarte impertinentă. Mama ta vrea să afle ce job ai. Altceva, nu știu, sună pe mama și vorbește cu ea. Eu i-am transmis mamei de atâtea ori când nu vrea să știe nimic despre ea. Și ea la fel să nu știe nimic despre mine, să nu mă caute. Da, vezi tu, Mirela, nu se poate, pentru că indiferent ce o să faci în viața asta, mama ta rămâne mama și nu te deranjează cu nimic mama de la Vaslui. Dacă uneori mai dă câte un telefon, vorbește cu mama. Ăsta este sfatul meu de femeie care are aproape dublu vârstei tale și cred că și Sorin ți-ar spune același lucru. Eu am triplu vârstei ei. Dar nu înțeleg. Am înțeles. Ești independentă, ai 22 de ani, ți-ai găsit un rost e în viață, videochatul e legal. Foarte bine. Pentru mama toată viața va fi un copil. Așa. Problema este, n-am înțeles de ce este atât de greu la telefon să-i spui mamei tale ce-i cu tine.
exact ce ne-ai spus nouă, că ți-e bine, că ai mâncat, că nu dormi pe stradă, că asta vrea să știe. Da. Nu vrea să te... Bănesc că nu vrea să o luați acasă la Vaslui. Eu mi-aș dori, dar dacă ea nu-și dorește, vreau să știu că este evident bine. Că nu-și dorește. Că este bine. Viața aici, asta e important, să înțeleagă Mirela, că tot ce vreți este să știți că este bine. Și din când în când să vă răspundă la telefon. Adică vreau este un minim la telefon, respect să comunicăm de frumos, să avem o relație. Următorul program poate fi vizionat de copii. Așa cum nu trebuie să trec fie peste orice asta copil cu, cu părinții lui. Exact. Deci, Mirela, consider-o ca o lecție de viață și faptul că, repet, mama a venit aici din disperare. Să nu o judeci, să nu te superi. Și sper că o să fie atât de înțeleaptă încât să înțelegi ce am vorbit noi aici. Doamnă, eu zic să vă liniștiți deocamdată. Pare ok. Cred că este o toană așa, o adolescență mai târzie. Bucurați-vă că nu este, ca să zic așa, o ușuratecă. Deci dacă chiar vrea să-și ia lumea în cap, vă spun eu, era în Germania, exact. În Spania. Da, mulțumim foarte mult.